Catisma a opta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-mă, Doamnă Fecioară, că vrăjmașii mei din iad m-au călcat în picioare. Toată ziua gândesc rău de mine. Ridică-te împotriva lor cu mânia ta, ca izbăvindu-mă să înțeleg ajutorul brațului tău, să slăvesc mila ta asupra mea și să fiu bineplăcut lui Dumnezeu și înaintea ta, în lumina celor vii. Miluiește-mă, Doamnă, Stăpână Fecioară, miluiește-mă, că inima mea este gata să caute voia ta și să se odihnească sub umbra aripilor tale. Mâinile tale au alcătuit cea din tâi smirnă de har și degetele tale au frământat unt de lemnul cel cu bună mireasmă. Răsuflarea gurii tale este mai plăcută decât orice tămâie. Toată ești dulceață cerească și dorință nestrămutată, Maica lui Dumnezeu, spre tine sunt aruncată din pântecele Maicii mele. Dacă într-adevăr dreptate grăiți, în adevăr și cu dreptate fericiți-o pe împărăteasa cerească, toți cât stăruiți spre slava și lauda Mântuitorului Hristos, toți cât îi aduceți cele bineplăcute de la noi, cântați și cântări duhovnicești înălțați către prea iubita lui Maică, pentru ca de ea s-au îndulcit prorocii, de ea apostolii s-au umplut de laudă, cu ea s-au împodobit cei sfințiți, cu ea mucenicii s-au întărit, de către ea călugării au fost povățuiți, cu ea feciorelnicii s-au înfășurat cu laurii curăției. Minunat este Dumnezeu întru sfinții Lui, dar mai ales este prea minunat în prea sfânta împărăteasă a împărăteselor, în mireasă neîntinată, în prea curată purure Fecioară Maria. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție, prea sfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Scoate-mă de la vrăjmașii mei, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, ridică-te spre ajutorul meu, o împărăteasa milostivirilor, să fugă dinaintea ochilor voii mele întunecata bezna păcatului, iar tu, cea plină de dar, luminează-mi și înseninează-mi ochiul meu cel lăuntric. Ca un soare, tu ești îmbrăcată în veșminte aurite de mare preț. În coroana ta strălucește sardonixul și topazul. În dreapta ta se află slava și bogăția. Smirna și balsamul sunt în mâna ta. Pe pieptul tău strălucește safirul și smaraldul. Cât de minunată ești, o Maica lui Dumnezeu, mărire ție! Dumnezeule, lepădat-o ne-ai pe noi pentru păcatele noastre, dar te-ai milostivit spre noi pentru pururea Fecioară născătoare de Dumnezeu. Mijlocește pentru noi, Maica lui Dumnezeu, că tu ai născut mântuirea oamenilor. Tu întristaților le dai mângâiere și celor necăjiți bucurie și veselie. Îndulcește-ne pe noi cu glasul tău cel dulce curgător al gurii tale. Toarnă în inimile noastre harul tău cel dulce curgător. Să tune cerurile din înălțime și să-i aducă laude, să o slăbească pe pământ cu toți cei vii. Auzi, prea sfântă Doamnă, pururea Fecioară, rugăciunea mea și așează cugetarea mea pe piatra cea tare a legii lui Dumnezeu. Să-mi fii stâlpul cel tare, care să mă apere de nerușinata față a vrăjmașului din iad. Tu singură ești prea frumoasă
și luminezi ca o podoabă cerească. Te ridici ca zorile purpurii, strălucești ca luna plină în toiul nopții și ca un soare luminează preasfânta-ți privire. Slavă ție celei ce împărățești în ceruri, primește-ne în împărăția cerească și pe noi, vieții pământeni amărâți. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție, preasfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Oare nu lui Dumnezeu se va supune sufletul meu, că de la El este mântuirea mea? Oare nu pe tine, stăpână Fecioară, trebuie să te iubească inima mea? Căci prin tine vine mântuirea mea, iar mântuitorul meu este rodul binecuvântat al pântecelui tău. Primi voi în dar paharul mântuirii și numele Domnului voi chema. Chemând, te voi chema pe tine cu numele tău preaslăvit, stăpână Doamnă, purure Fecioară, ca Domnul este mântuitorul meu, iar tu ești apărătoarea mea. Dumnezeule, Dumnezeul meu, te slăvesc împreună cu prea iubita Maica ta, care în chip feciorelnic te-a născut. O, Doamnă, ceea ce ești prea binecuvântată, tu stai înaintea altarului preasfintei trăimi și te rogi pentru noi păcătoși, iar noi, sub acoperământul aripilor tale, ne vom bucura. Ne vom binecuvânta în viața noastră și numele Tău vom trimite către Dumnezeu rugăciunile noastre. Auzi, Stăpână și Doamnă Fecioară, glasul meu, când mă rog către Tine, izbăvește sufletul meu, când va fi să iasă din trup, de frica cumplită a cumplitului vrăjmaș din iad. Cu ce îndrăzneală voi privi spre dreptul judecător și Dumnezeul meu, Tu, ajutătoarea mea, stai de-a dreapta mea și ceri iertare greșelilor mele, înainte de a începe înfricoșatele încercări asupra sufletului meu. Luminează-mi ochii inimii mele și alungă orbirea mea cea păcătoasă. Dă mie în viața mea și în ceasul ieșirii mele să am nădejde în Tine, preasfântă Fecioară. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție, preasfântă stăpână de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Preasfântă născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioară Maria, slava îngerilor și podoaba pământenilor, ceri iertare tuturor păcatelor celor ce-ți cântă ție. Fii milostivă robilor tăi, căci tu ești adăpostire care nu dă de rușine pe oameni. Tu ești izbăvirea celor deznădăjduiți, una prea curată și binecuvântată. Doboară puternice, cum a grăit stăpâna pe cei puternici de pe scaune, moartea și iadul, și ridică-i pe cei smeriți, adică firea oamenilor, prin izbăvitorul sufletelor noastre, care s-a întrupat din tine și a coborât în iad. Bucură-te, scaun cu lumina de foc al împăratului tuturor, Iisus Hristos. Bucură-te, una Doamnă, a toată făptura, preasfântă Fecioară Marie, cea preaslăvită de Dumnezeu, mărire ție. Primește, o prea binecuvântată și prea puternică, prea curată Doamnă, stăpână născătoare de Dumnezeu Fecioară, aceste rugăciuni pe care acum cu lacrimi le aducem ție noi nevrednicii robii tăi, alergând cu umilință la chipul tău cel purtător de feciorie, ca tu însă-ți de față fiind și auzind rugăciunile noastre, ne dai împlinirea cererilor noastre, fiecăruia după credința lui,
Tu ușurezi necazurile celor scârbiți, neputincioșilor le dai sănătate, pe cei slași, pe cei bolnavi îi vindeci, din cei îndrăciți alungi demonii, pe cei asupriți îi izbăvești de asuprire, pe cei împilați îi mântuiești, pe cei păcătoși care se căiesc îi ierți, pe cei leproși îi curățești, pe copiii cei mici îi miluiești și pe cei închiși în legături și din temnițe îi slobozești și de tot felul de patim îi vindeci, Tu, Doamnă Stăpână, Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, căci Ție toate îți sunt cu putință prin mijlocirea către Fiul Tău Hristos, Dumnezeul nostru. O prea bună Maică, Preasfântă Născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioară Maria, nu înceta a te ruga pentru noi, nevrednici robii Tăi, care Te slăvim pe Tine, Te cinstim și ne închinăm prea curatului Tău chip, având o nădejde neîntoarsă și o credință neîndoielnică în Tine, pururea Fecioară, slăvită și neîntinată, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.